Mai la lambda. Arată dracu Ismail aia, nu mai arăta de astea. Bă, da, mă, știu, arată bă izbenile alea. Arată bă izbenile alea, dracu, nu așa. Ia, nu știu de clime, nu știu de dracu. Ia luat și telefon, mă, să filmeze. De câți megapixeli? De câți megapixeli? Al dracu, fiu să te bag pe net, pe YouTube. Ăla-i. E mult aici. E mult, mă. Cioban, dracu, nu sără. Păi?